Un polițist criminal continuă de 1 an și jumătate de la comiterea crimei să poarte uniforma statului, ba chiar aplică și legea, care, din păcate, nu și-o aplică în primul rând lui. Pur și simplu suntem morți pe jumătate. Nu mai avem niciun simț, nimic. Îl căutăm zi de zi cu privirea. Îl caut în fiecare zi și nu-l găsesc. 2 oameni au rămas cu sufletele mutilate pentru tot restul vieții. Nu vor mai putea iubi niciodată. Am un nepoțel și nu putem deloc să fim răgăstoși cu el, să ne străduim, dar suntem destul de falși. Nenorocirea s-a abătut asupra familiei Marinciu în după amiaza unei zile obișnuite de început de primăvară. Nenorocire năpraznică, asemenea unui fulger și grea ca o lespede de mormânt, pe care o vor purta asupra lor toată viața. Alexandru Florin Marinciu își moștenea tatăl, șofer de meserie. Îi erau și lui dragi motoarele. Avea grijă ca de ochii din cap de autoturismul și motocicleta pe care și le cumpărase. De motocicletă mai ales. O băga în casă seara ca pe un membru al familiei și dormea lângă ea. Avea 25 de ani. Iunie 2004, orele 19 și 10 minute. Tatăl lui Alexandru se întorcea acasă. Fusese la poliție cu niște acte pentru pașaport. Când a intrat pe străduța unde locuiește, l-a văzut pe fiul său plecând cu motocicleta. Căldura de peste zi se mai potolise. Băiatul meu pleca din poartă pe motocicletă. Strada fiind cu gropile care sunt, mergea la, 2-3 km la oră. Ne-am întâlnit undeva la jumătatea străzii, a oprit, a plecat, a dat prioritate celor care veneau din stânga și s-a încadrat pe drumul lui spre Barbu Băcărăscu. A mers foarte încet, că nu s-a auzit niciun fel de tobă, din cauza că de aici de la colț, pe stradă, la 100 de metri distanță, fusese un șanț făcut pentru a traversa strada, o coloană de apă sau gaz. Era acoperit, dar avea o adâncime destul de mare ca să nu poată să treacă în viteză. Cred că a trecut pe picioare. Și deci practic eu am venit spre casă, am intrat pe poartă și după ce am intrat pe poartă am auzit accelerația motocicletei, că toba se auzea. De unde să știe că acel zgomot de motor ambalat va fi ultima amintire de la fiul său aflat încă în viață? De unde să știe că după colț pândea moartea? Am ajuns să intru în casă, deci 15 metri de la poartă, și în momentul ăla m-am trezit cu poarta zdrângănind. Un băiat cu bicicleta care e din cartier a oprit în frână, eu știu, și a strigat la mine de la poartă: Neanelu, Florina a avut
Florin a avut un accident și cred că nu mai are șansă de scăpare. Ce s-a întâmplat? Alexandru a ieșit cu motocicleta din străduța Amidonului unde locuia în strada Gheorghe Țițeica. A făcut la dreapta către Arcul de Triunf. La acea oră, traficul era aglomerat. Nu a rulat decât aproximativ 300 de metri. O mașină l-a izbit și l-a omorât. A încercat să frâneze ca să evite impactul dur. Nu a mai reușit. S-a lovit de caroserie, iar motocicleta, grea de aproximativ 150 de kilograme, a venit peste el și l-a strivit. M-am dus la băiat, băiatul era întins pe trotuar, cu picioarele spre Barbă Făcărăscu. Și deasupra lui era un individ care n-am știut cine este, îi făcea respirație gură la gură, l-a păsat pe piept. Nu mai avea casca la momentul ăla când am ajuns eu, pe cap. Acum, în panica care a fost, știu că i-am scos mănușile de mâini și Adidas și din picioare cu șosete cu tot și de ce mă fi apucat să-i fac masaj. Cineva îi lua pulsul la mâna stângă, zicea că are puls. Cineva din spatele meu țipa că trebuie scoase cheile de din contact, că are luminile aprinse. Încercau să scoată cheia era strâmbă. Și m-am dus eu și am scos-o din contact, că luminile erau aprinse. I-am luat contactul, unul din băieți zice, hai să scoatem și bateria, și s-a apucat el să o scoată. Eu rețin că am fost spre mașina care l-accidentase, era la 5 metri de locul accidentului. M-am întors la băiat, deja trecuseră 10 sau poate chiar 15 minute, deja unghiile de la mâini începuseră să negrească și am zis că sigur nu mai are șansă de scăpare. Salvare, nimic, am întrebat de câteva ori dacă s-a dat telefon la salvare, au zis că s-a dat telefon. Am ajutat la urcarea băiatului, l-am luat cu mâna dreaptă, încă nu funcționează ca lumea, și l-am luat cu mâna stângă de centură și l-am urcat în duba respectivă. Soția și cu o vecină a plecat cu băiatul spre spital. Nu am știut după aceea cum să iau legătura, să țin legătura cu spitalul și am fost nevoit să vin acasă. Am luat celălalt telefon mobil de pe care era telefonul băiatului, am sunat pe telefonul băiatului și de acolo o doamnă a zis că băiatul e mort, n-a mai avut ce să-i facă.